Îmi pare rău, s-a făcut o problemă. Deci a rămas aici. Ce muzica de asta. O ieșire de aici. Știi cine e? Și asta este partea a doua. Da. De ce ascultați voi acolo arabile? A scris ceva. Deschide! Deschide! Da. Care e aici? Domnul. Uite. Cartelă. O cartelă. O luăm. Dar ce ai, mă, tu dă la serviciu, dă, nu știu ce oameni sunt aici. Fugim despre curând de câmpii. Haide, nu Melodie tare, îmi place melodia. Așa. Și acum sare pe tine, ai zi. Hai de viața mea! Bă, domnul, dar n-ai nici față, doamne, ferește, du-te de aici. Urâtule. Să-l atingi în cafea. Bă, descărcați-vă jocul Backyard Wrestling. Noi îl avem pe PlayStation 2. Și ne jucăm. Să vezi, am bătut pe unul care face cra. Am bătut pe Darius Cofoar. Domnul! Bă, dar te-ai uitat la mine și nu? Ce? Pentru aici? Da. Da, e pentru aici cardul acesta. Drăguț. Vă închidem. Scriem. Haide să scriem. Ne jucăm Need for Speed, Hot Pepsi. Security system, locale, accessing security system. Domnul. Bă, e preotul! Preotule! Ce ai făcut, preotule? Ai luat... Ăsta a luat. Bagă-te-mă! No, din păcate, ăsta a fost primul episod din... Al doilea. Al doilea, partea a doua din primul episod cu noi, Darius și Vladi. Salutor! Așa, vă dorim o zi bună și la revedere!